Concertul s-a încheiat, dar vă rugăm să mai rămâneți, pentru că urmează un moment festiv, momentul acordării unor diplome aniversare. Pentru cei care au contribuit la această istorie de 75 de ani a Corului Academic Radio. Și îmi revine deosebită plăcere să acord prima diplomă maestrului Dan Mihai Goia pentru întreaga activitate desfășurată la pupitrul Corului Academic Radio. Și îl invit acum în scenă pe maestrul, un alt maestru al interpretării corale românești, maestrul Voicu Enăchescu, cel care este de asemenea pregătit să acorde o diplomă. Doamnelor și domnilor, mă aflu în fața dumneavoastră ca un reprezentant al Asociației Naționale Corale din România, care acordă o diplomă de excelență Corului Academic Radio, dirijat de maestrul Dan Mihai Goia, pentru contribuția deosebită adusă la afirmarea muzicii corale românești, atât în țară cât și în străinătate, cu prilejul aniversării a 75 de ani de activitate. Mulțumesc mult! Acest concert l-am reușit datorită acestor oameni minunați, niște profesioniști desăvârșiți, care timp de 15 ani mi-au fost alături și la bine și la greu. Și când eram mai mulți, și acum suntem foarte puțini, din cei 55 pe care îi vedeți, sunt vreo 7-8 colaboratori care vin de plăcere să cânte alături de Corul Radio. Prin anii 70-80 erau cam 110 coriști. Și eu n-aș vrea 110, dar dacă ar fi 70, cred că nu m-aș mai pensiona niciodată. Aș vrea să vă mulțumesc dumneavoastră, deși vremea ați văzut că de două zile s-a răcit, pe cât de temperatură minus este afară, dumneavoastră ați venit cu plusul acesta de căldură și de suflet și de trăire artistică și asta ne-a dat un imbold deosebit în concertul de astă seară. Și vă mulțumesc din suflet pentru că ați venit și ați fost alături de Corul Academic Radio și de mine în această seară deosebită din viața noastră. Mulțumesc! M-aș bucura foarte mult ca să vă mai avem prezent și pe 30 aprilie când cântăm muzică românească și mai ales în luna lui noiembrie, când este aniversarea radioului, când vom invita formații corale, soliști instrumentiști, soliști vocali, în așa fel încât să fie o sărbătoare a tuturor. Aș vrea în acest moment să aveți un pic de răbdare, aș vrea să vină pe scenă toți cei care au trecut prin Corul Radio, mai de mult sau mai de curând, și aș vrea să-i aplaudăm și, pe urmă, să-i omagiem printr-o poză și un mulți ani trăiască. Deci toți componenții Corului Radio, vă rog să veniți pe scenă, dacă se poate, la vocea la care ați cântat. Mulțumesc mult de tot, vă invit și vă iubesc, poftiți! Poftiți, vă rog, poftiți! De la toate partidele, toate vârstele! Să rămână, bine ați venit, la Florentina, să rămână! Poftiți!
Eu mulțumesc din suflet tuturor celor care au avut răbdare să rămână. Asta este o dovadă de prețuire deosebită. Permiteți-ne să ne luăm la revedere la dumneavoastră cântând mulți ani trăiască pentru corul radio care a fost, care este și sperăm să fie în continuare ani mulți și buni, plin de succese și de concerte de mare calitate. Vă mulțumesc încă o dată din suflet!